ce e important să vorbim despre educația privind dezvoltarea durabilă, ce înseamnă lucrul acesta? În natură sunt foarte multe procese care trebuie să devină în selecțiune. Noua biologie evoluționistă ne arată că în natură colaborarea e mult mai prezentă decât competiția. Și mi-am pus exact problema aia. Ce așteaptă societatea asta de la mine, de fapt? Suntem mai cunoscute pentru publica noastră de actura social verde, cu mic și de altfel, acest proiect au devenit mai cunoscute decât organizația MAM. Noi așa mai noi, noi suntem de doi ani care suntem eco-anxioși. Noi nu mai suntem că vai că o să cauzăm eco-anxietate, noi suntem eco-anxioși. De la voi ne-am venit cu această lumină inspirație să facem acest manual care i-am zis mai devreme manual de educație pentru sustenabilitate și are și pentru prof și pentru elevi de fapt. În ceea ce privește administrația prezidențială, temele legate sunt de schimbări climatice și sustenabilitate sunt priorități pentru noi. Și în ceea ce privește acțiunea climatică, vedem un rol foarte important pentru educație. Dacă prin introducerea săptămânii verzi vom ajuta 1% de elevi să trăiască mediul, să le schimbăm mediul de învățare, modul de învățare, atunci vom putea spune că am realizat ceva. Pe baza acestor experiențe, vedem cum ele pot fi integrate la un nivel mai strategic în cadrul școlii, da? Ideal la nivel de PDI. Exemplul nostru în cadrul acestui demers a întărit încrederea în acești colegi că munca lor are sens. Am implicat comunitatea, am implicat tinerii din comunitate și mamele din comunitate și am avut niște ateliere. Ieșeau 3-4 clase deodată, adică își doreau atât de mult să iasă și să lucreze și să se bucure. Am cunoscut această tehnică designului apreciativ și bineînțeles că în întâlnirile cu ei ne-am identificat aturile. Am descoperit că de fapt avem foarte multe aturi pe care putem să le dezvoltăm și să creăm ceva minunat pentru întreaga comunitate. Am început să facem lecțiile în aer liber, în aceste foișoare, mult mai atrăgătoare, inclusiv ore de matematică, ore de română.